ziua! Acesta este al 5-lea episod din Emanuel. Nu știu cum se numește, n-am mai uitat. Am uitat cum se numește, dar uite pe Martina, o zis că nu o să apare, dar a apărut. Uitați-o, vedeți? Zi Martina, ce faceți? Ce faceți? Am uitat. Deci acum vom vorbi. Am făcut nu știu. Acum vă vorbesc despre Titanic, filmul din 1997 făcut. Deci de James Cameron, el a făcut filmul, dar e și și știți ce s-a întâmplat. V-am vorbit în celălalt episod, în episodul al 3-lea, v-am vorbit despre el, dar acum nu știu ce să vă vorbesc. Despre film nu prea știu, dar eu știu că el va valora mai mult decât a valorat Titanic cu adevărat. Și în episodul 6 nu mai avem chef să-l terminăm acum. Episodul 6 vom ști ce o să facem, dar vom face noi ceva data viitoare. Să dați like, like sau cum se numește și așa. Da, în alt... Papa, eu plec să-mi iau ciocolată. Ea pleacă. Dar știm ce în episodul al 6-lea vom vorbi despre Dream League, nu, cum se zice. Vom vorbi despre el, ce joc este și pe aia 7 Subway Surfer. Vă mulțumim și pa! V-am zis, dacă vreți să urmăriți, să vă uitați. Eu plec la ciocolată. Ea pleacă, pa!